Salutare, prieteni, și bine v-am găsit la un episod de Gothic 3. Se continuă. În episodul anterior am ajuns în Silden, dragi prieteni. Am început să facem și câteva misiuni. O misiune dată de către acest gardian pe nume Bronto ne-a dat o misiune să omorâm niște lurcări care lăsau pește în pace să se odihnească frumos, așa arată cum ar trebui să se odihnească pe ștarleie. Și mai dispăreau și câte un pescar din când în când, așa că am mers și am omorât pe toți. Încă o misiune dată de către un pescar de aici din zonă, vorba despre Temi, a trebuit să luăm niște bătăiașe pline cu loptic, să le ducem la moară, să le livrăm acolo. El nu poate, el a zis că muncește de dimineață până seara, dar el stă toată ziua pe bacea bancă și nu știu ce bea el dintr-o cană, cred că bea loptic. Încă o misiune dată de către Headlord, care lucrează la o barcă, a trebuit să ducem niște unelte pe care le-a aruncat în niște bestii, salvându-și viața pentru că era aici mare de el dacă nu făcea acest lucru. A fost în pericol de moarte. Și mai primit o misiune de el să aflăm dacă putem să găsim undeva un proiect sau ceva de genul ăsta, o schemă care să-l ajute să facă bărci mai bune. Pentru că lucrează aici din greu și nu prea știe el ce să facă. O să găsim schematica aia undeva prin schema aia prin Varant, ceva mai târziu în joc. Unul alta îi tragem un pui de somn și să continuăm misiunile în Silden, penultimul oraș din Myrtana. Hai să vedem, am zis că o luăm de aici. Cu ăsta am vorbit, hai să vedem. Și mai avem de pe aici, mercenari. Ar mai fi ăsta. Ăsta e pescar simplu. Ok. Cred că ăsta standard. Mai e și aici două butoiașe. Butoiași cu pește. Ah, era cu pește, nu era cu lăptic. Cer scuze, cu pește, tate. Ăștia sunt pescari. Merge afacerea cu peștele. Ce-ai pățit, brudere? Asta n-a avut nicio misiune pentru noi, din păcate, momentan. Ok, o să ne luptăm și în arenă, un pic mai târziu. Momentan hai să mergem la moare, ar mai fi câteva misiuni aici de făcut. Cadoc, ăsta și-a pierdut ciocanul. If I had work as a blacksmith once again, I could show you how I do it. I see. What's your problem? I have misplaced my beloved smith's hammer. Would you believe it? I have no idea where I left the darn thing. If you see my smith's hammer, you bring it to me, do you understand? Okay, brother. Where have you been lately? I went to see the town smithy in Silden, and I fought a little in the arena. I must have lost my hammer somewhere there. Da, se află în arenă. Să găsim o dată ce ne vom duce acolo. Bard! Asta nu vrea să vorbească cu noi. Hai să vorbim cu Irmac, ăsta are o misiune destul de interesantă pentru noi. Bine, o să avem noi o misiune pentru el, mai bine zis. I'm a guard, but my halberd has disappeared. No halberd, no guard. It's as simple as that. Da, helebarda lui Irmac lipsește și bineînțeles că el a ascuns-o într-un hat de la pescar ca să nu mai stea el de pază și să doarmă toată ziua, leneșul. Deci hai să-i ducem helebarda pe care o găsim, cred că la ăsta, la Stan, parcă, sau la celălalt pescar, nu mai știu exact unde e. Cred că la ălalalt. Știu că e undeva pe perete. Butoiaș cu pește. Uite-o. Ai, tate. Got no time. I'm on guard duty. Totul bine? Everything all right? I've been standing here for days. I'm hungry. I want some roasted meat. 5 bucăți. Don't cause any trouble. Friptură pentru băi, eu n-am fripturi, eu nu cred așa ceva că n-am fripturică. Bro, așa sărați suntem, așa sărați am ajuns să n-avem 5 bucăți de cărniță de aia gustoasă și bună și paia, iai? O să luăm de la asta poate, dacă are.
Here's your halberd. I found it with the fisherman. Da, cum să nu? The fisherman must have taken it then. You hid the halberd with the fisherman yourself. Nu-i prost, nameless. You're a lazy pig, trying to avoid work altogether. If it's a punch and a kisser you want. Well, looks like I'll have to report this then. All right. Tell me what you want. Give me some gold. Here you go. That's all I have. Așa. Altă viață. Bun, ar mai fi un hașiș în aici cu Adir. Adir bombardierul. A particularly splendid day, don't you think? You're a hashishin? Correct. My name is Quaidir. And with whom do I have the pleasure to interact? I'm new here. Indeed. Then I'm sure you also don't know how things work here, eh? Something's no matter. I will take care of you, my friend. What are you doing here? I am a procurer of valuable manpower, my friend. You're a slave hunter. A dreadful word for such a responsible task, don't you think? Do you also deal with runaway slaves? Here in Sildin, the mercenaries are responsible for keeping what I bring them. Show me your... Care e de vânzare asta, asta mă interesează. Da, același shark, bamar de ieri. Mai venim niște chestii, guys. Out, out, out. Asta-l păstrăm. 3000 gold. Avem 21.000. Bun. De unde ți-i sclavi? Many people are hiding from the orcs in the local woods. I look for them and convince them to work for the orcs. Asta așa, să vene sclavi. Very fine, my friend. I have just learned that a group of woodcutters is roaming about to the west. They are strong lads. You should grab at least one of them. Still, don't like it at all. What's in it for me if I enslave a woodcutter for you? You won't go away empty-handed. Bun, o să-l ducem cu oricum, nu... Nu-i chiar un sclav ăsta, nu-i chiar... Nu o să pățească nimic asta, vreau să zic. Și o să primim experiență mai multă. Bineînțeles că cei sclavi de acolo din pădure, care chiar sunt sclavi, pe aia o să-i eliberăm, nu o să-i ducem la... orci. Dar ăsta, hai să zicem că ăsta e mai așa, mai tărișor. Ăsta are tu pe unul. Momentan hai să luăm... tot de pe aici, ciordim tot. Uilă, rebel. Vedeți, ăștia sunt rebeli. Nice. O să ne aventurăm un pic pe aici, prin păduricica asta, dar nu foarte mult. Așa o leacă numai. Să vedem dacă mai e ceva. Uite, o grămadă de plante prin zona asta. Cația și curată. Care abia le poți vedea, din cauza vegetației. Nu prea le vezi. Bun. Halt! What is it? I've never seen anyone like you here. You aren't a hashishin, are you? Hashishins scare you? Don't they scare you? The things you hear are terrifying. Supposedly, they carry people off. How do you make a living? I'm a woodcutter and sell wood and wild berries. To whom? To the fisherfolk of Sildin. They come by here quite often, but no one has come by in a few days. I wonder what's wrong there. I could look into why the fishermen aren't coming anymore. Stan. Would you do that for me? Then you can take this package of wild berries to Stan the fisherman at the same time. He ordered them, but never picked them up. Bun, și am primit o misiune deja, hai să o facem. După aia venim, după ăsta, după ăla gras, pe ăla trebuie să luăm. E grăsan. Să-l ducem la hashishin. Dar hai să dăm pachetul lui domnul Stan, mai luăm niște experiență, cât experiență, mamă. Suntem aproape de level up. Ceea ce e foarte bine. Trebuie să învăț chestia aia neapărat, să fug mult mai mult. Se duce stamina asta ca naiba, bro. Ca
Naiba, fug. 10 metri și gata, am obosit. Nu mai am stamina. Domnul Stan. I have a package here for you. Wild berries from Bozak. Marvelous. I haven't been to see him since the orcs doubled the watch. My thanks to the courier. Here, take this. I'm gonna take a break. E pupă, fratele. Respect. În arenă o să facem mult XP. Deci foarte mult XP o să facem în arenă. Și cred că acolo o să facem și level-ul. Dar mai întâi facem misiunile de aici, de la moară. Avem o grămadă de misiuni. Stamine, nema stamine, facem geam de asta, mai bine, dacă nu avem stamine. Că viața e grea și amară. I gave the package to Stan the fisherman. Aha! Why don't the fishermen come to us anymore? The orcs have doubled their guards. All right. I understand. Thank you. Here, take this gold as a reward. Epă, frate, ce bine că au ăștia încredere în mine. Hai să mai prezim niște carne. Câte bucăți? 58 de bucăți, nice. Prezim și astea. Bun, și vorbim cu domnul Will. William. Was that your hut? No, but mine looks almost exactly the same. The orcs did a good job. You're a woodcutter? My whole life. I don't know what I would do without the woods. You're a really strong fellow. Yes, I can break a solid beam with my bare hands if oh my god. Învață strength. I will now take you to Sildan. You weakling. You want to enslave me? Squash you, you bastard. Come here. Bineînțeles că nu vei putea. Uai, o gheoagă. Și am o sabie. Bombardieră. Will, îmi pare rău, chiar îmi pare rău pentru tine, dar trebuie experiență, brodării. Viața e grea și amară. Trebuie să te duc înapoi în Sildan. Vei lucra acolo. Nu vei fi omorât. Dar putem să tăiem lemn. Putem. Avem ferestră? Taie lemn toate. Ia uite pe Nemlis. Însă se muncește și el. Gata. M-am făcut eu tăietor de lemne. Domnul Will, mai te trezești? Așa. You will do what I tell you. I suppose I don't have a choice. Whatever you say. Good. Bun, și-l ducem noi. Știu, fain, a zis, good. Parcă era fericit. Vezi că ești fericit, brodere. Vei merge înapoi la ucenicul, nu la ucenic, tu vei fi ucenicul domnul Hashi și vei merge înapoi la patronul tău, să zic așa, mai pe românește. Hai, hai grasule. Pa, nu cădea Nemlis. I have a new man for you. Admirably done, my friend. Here we shall share the proceeds from the new man. I don't think I want to hear. Ia zice domnul Will. You'd better go, otherwise we'll get in trouble. Bun, și ne-am arătat decât să vorim cu domnul bucătar Gifts. Sau mai e ceva pe sus, ia, cine mai e ăsta? Asta e una de asta mărlănui. Mă lași pe mine la masă de alchimie? Mă lași. E norocit. Ești un nenorocit. What are you doing here? I'm the warehouse keeper. My name is Givis. I assemble the goods that are delivered to nearby cities by caravan. What is being stored here? Firewood, fish and pelts. Sildan supplies the entire surroundings with those things. Is this it used to be? But ever since the orcs came, it's been used as a storage room. Do you need anything else? If you find any goods ready for shipping, bring them here. I must be ready for when the next caravan arrives.
I'll find you some pelts. Then go see the hunters up north. They should have delivered their 8 crates sometime ago. Okay. Show me your... Arată marfa, șuncă, friptură. Deci friptură avem nevoie, nu? Ce a văzut să la șuncă sau friptură? Silden. Friptură. Și cum bă, n-am... Deci e imposibil să nu am friptură toate. Friptură, am 57 de bucăți, mâncăța și curata. Ce friptură vrea ăla? Îmi dă numai friptură. Unii nenorocitul ăla. Nici nu mai e aici, aici era. Fii asta? Imbrac asta a zis că merge la lucru, nu mai merge. Ah, ăștia fac cu schimb, unii norociți. Unii naiba găsesc pe domnul Orc acum. Ăștia în arena n-are cum să... Trebuie să fie asta, de aici. Ți-am adus niște friptură. Așa. E pe brudării. Foarte aproape, foarte, foarte aproape de level. Hai să mergem să luăm cele 10 butoiașe de la vânători din sud, parcă, sau nu mai știu exact. Eu oricum ei se află aici sus. Bineînțeles că o să mai cercetăm și zona asta, o să mergem la vânătoare cu acei vânători. Ce misiuni peste misiuni. Și doamne, se pare că se aude ploaia, dar nu se văd picăturile de ploaie, wow. E praș. Ori. De ce? Nothing to be had there. Plante, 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 plante. Bizon, bizon. Asta e un rinocer. Bro. Stai pe tol, tătuțu. Mamă, încă unul. Ce mă atacă aici? Un porc mistreț. Vino cu ani, nenorocitule. Ia uite, mamă, încă mă pun jos ăștia, frate. Un porc mistreț. Am bătut dragon, brodere. Am bătut dragoni și mă bat porcii. Mă, trebuie să gezi la un porc. 4. Let's go, 1v1, domnule rinocer. Să moare jibilan. Opa, nu e bine. Dar rinocerii sunt mai altfel. Față de bizon, bizonii ăia s-a îndecat față de... Mamă, să ne trimit într-o peșteră aici, de parcă, sau nu? Ah, nu, nu, nu. Confund peștera cu aia dintre ele. Aici nu se află nimic, cred. Totuși verificăm, omorâm toți lucruri care omorâm tot. Avem nevoie de XP tătuțul. Ba. Oh, nu, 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 nu. Ăla-i tate, ăla-i jocul. Bagă fripturică în tine, bagă fripturică în tine, dă-i un safe tătutu.
Bro. Deci dacă nu faci tactică, n-ai nicio șansă cu ăștia. Tactică la fiecare bestie, așa e pe hard. Nu te mai poți băga WN să dai una după alta, cum jucam pe easy, pe normal. Ăștia atacă tătuțul, dau în tine ca într-un sac de box. Nu știu câți predatori aici. Predator. Ce-s prădători. Predatori. Prădători. Am sigur. Nice. Bagă friptură. Pun un lemn pe foc, guys, revin. Ceva nu prea arde, nu-mi place. Așa. Let's go. Hai, domnule predator, vino la tata. În apă vrei să mori, în apă vei muri. Bun, și cred că asta nu mai e, mai e ce vorbești. Aici să fie o grămadă. Mamă. Mă, ce drop fremanuri. Ce drop fremanuri, tate. Ăștia soarci. Nu știu dacă suntem în stare să omorâm. Ia. Cât e unul? O să mai mulți. O să dau cu arcul. Hai să încercăm să omorâm și oarci. Eu știu. Vom putea? Cred că vom putea. Și sunt mai mulți. Se bate aici un orc cu ceva. Au, mamă, e jumătate de viață. Ce vorbești? Foarte OP. Mamă. Mamă, era să mă o dea. Uite, puternic, 900 de experiențe, nu mai mă bag cu ăștia, că nu dă nici experiență. Wow, dă ca un lup normal și rezistă, frate, o grămadă. Trebuia 300 de experiențe să dea. Am uite câți lurcări am bătut aici, mâncați ea și sufletelul tău. Frumos, mai dau o tură pe acolo, hai să omorâm tot, de fapt. Mergem la sigur. Curățăm tot. 3 găini, veniți încoa. Găini, îmi place să omor găini. Ce îmi place să omor găini. Să curgă experiența. Mai bine bat găini. Ce se bate acolo găinile cu un varg? Au. Ăla-i. Ăla-i tate. Mai un arg acolo, băgăm o poțiune. Vinzi-ți l-o murim și pe ăla. Forță, forță, forță. Cum stăm cu... Mamă, stăm foarte bine la experiență. La experiență. Bă, sunt doi aici, am mai auzit unul, da? Sunt mai mulți. Uite, dacă dau așa... Se spamez foarte repede. N-a fost rău. N-a fost rău deloc. Numai că mai avem poțiuni prea. A, sunt doi aici. Cu doi nu. Cu doi nu.
De ce să mai dau o serie de aia? Nu prea merge. Pa, de ce? Aproape. Vubulan. Vubulan aici. Ia să văd câtă viață am eu. L, nu, I. Deci am putere 215 și viața am 454. 1000, vreau 1000. Și mai era un warg aici. Nu, no, nu mai e bine. Ia cu fast attack, nici cu fast attack nu merge. Se dau în continuu. Trebuie dat înapoi. Enervează datul ăsta înapoi. Bagă carne, bagă carne, bagă carne, bagă carne, bagă carne, bagă carne. Că viața e grea și amară. Ce mai avem aici? Vest, palăi, bineînțeles. O grămadă de vest, bani. Dacă mai dau, îi dau cu deces, nu. Dau-te înapoi, cel mai bine. N-ai altfel cum. Deces. Deces! De ce? M-a bătut Vesp incredibil. Nu. Am încercat să fac o tactică să grăbim jocul, dar n-ai cum să-l grăbești. Dat-o înapoi, cred că până la finalul jocului o să trăiască să-l facem. N-ai cum, frate, dă prea mult damage. O lovitură te dai înapoi, o lovitură pe grea. Nici cu fast attack măcar nu merge, uite-te și tu. Trebuie să ai răbdare, tate. Uite și asta. Vine, mi-a venit, nenorocitule. Mă bate porcul acum, incredibil. Avem o poțiune, avem poțiuni de unii, avem de unii, da, avem o grămadă. Mai batem câte o găină de asta. Și găinile mă bat, bă, și găinile mă bat, incredibil. Incredibilus. Mamă, pădurea asta a fost plină de animale. Cât mai am nevoie de făcut ea? Foarte, foarte puțin, facem imediat levelul. Și mergem să învățăm chestia bombardieră, să vedem dacă fugim mai repede, mai repede, mai mult. Mistreți. Mă, doi mistreți. Nice. Ce păduri astea? Asta e aia cu sclavi, nu? Da. Să venim, bineînțeles, mai târziu aici. Hai să coborăm, mai avem aici un mistreț. Un mistreț bombardier.
Săgeți bombardiere, săgețile divine. Ne mai este ceva plante pe aici? Mai. Mamă, n-a râs găini în prostie, mâncați-a și cura. Mamă, să curgă experiența, tate. Să curgă experiența. Mai băgăm o poțiune și hai să mergem la vânător, tate, că deja e jale, ce să mai jale cu jumare. Să avem o misiune, să mergem la o vânătoare de lupi. Să avem doi vânători, de fapt, o să mergem la mai multe expediții de astea. Hey, you! What are you doing sneaking around? Ah, ce trop frame-uri. Good decision. Good decision. Ia zi, brother, ce faci aici? How's the hunting here? Almost too good. We're catching more this season than we can carry. We've barely got time to deliver the pelts we bagged to Sildon. Da, același șar, cred că ăsta e unul dintre cei mai buni. Săgeata scuțită. Aveam deja asta. Dar totuși o iau. Ca să fie treaba. Mai vindem niște porcării de pe aici. I could take your pelts to Sildon. That would be great. Here are 8 crates of pelts, all packed up for delivery. Bun, 6 sunt. Una. Hey you. Două. What are you doing sneaking around? 4. Ce zis că sunt 8? 4. 5. 6, 7, 8. Ăla-i. Ce am bizon? Mamă, câți bizoni aici, mâncați aș curat, da? N-o prea m-aș băga în 3. You're the boss here? The orcs rule, friend. My contribution to this community is a rather humble one. Do you work for the orcs? Any human with half a brain does that. Disobeying the orcs would be suicide. That's a sensible standpoint. It certainly is. Even if the orcs set the prices these days. Back then, the humans in Sildon would pay a lot more. How's... Very good. Always plenty of prey for a hunter here up north. Snappers, mostly. They fetch a fair amount in Sildon. I can teach you a thing or two about hunting if you like. Teach me... Am 15 skill point-uri. I want to hunt snappers. Great idea. I think I'll come along. Tell me when you're ready. Bun, și mergem. Stai așa un pic, Broderick. Stai așa un pic, Broderick. Cred că tu o să-mi aduci ceva experiență în plus. Stai așa un pic să dau o săgeată acolo. Așa, la mișto o dau asta. Pac. Hai. Hai, domnule Falk. Avem o turmă de bizon. Sări pe ei, tate. Unde te duci, mâncați-a și curata. These damn beasts are everywhere. Hai, o să încerc să mă rotesc un pic. N-am șanse. Dă-i, băi, dă-i, tată. Nu te juca. Mamă, și câți au venit. Cred că o să fug un pic și după aia o să-l ajut. Să fac așa o manevră. Mamă, și încă vin ăștia după mine, incredibil. Oh my god, ce aici? Și-au venit și aia alți, bineînțeles. Și al meu nu se mai luptă dacă nu stau aproape de el, vă vedeți? Cât e de prost. Ce mă enervează bizonii ăștia. Că-i dau mare decis. Să nu moară ăsta, asta e chestia nasoală. Dăm o bucată.
Hai, dăm o bucată. Hai, dă-i o bucată. Ăla e tate. Atât am vrut. Mai dau eu pe la spate. Ah. Dă-i, tate, nu te lăsa. Stau jos, dă-i. Ăla-i, tate, mamă, ce echipă. Ce echipă facem noi, dar e șale pe șunculiță, nu mai avem șunculiță. Nu mai avem șunculiță, mamă, cum a trecut timpul mâncată și ora 3 deja. Parcă acum am început episodul, frate. Și n-am făcut mai nimic în acest episod. Nici nu ne-am bătut în arenă. Ișelianos, tate. Vreau și în episodul ăștia? Hai, brodere. Știu că ești un bombardier, folk. Nu vei muri. Ești prea bombardier ca să mori. Dacă ar lua toți după el, ar fi forță. Eu m-aș urca aici sus și aș da. Nice. Hai că i-a luat. E bine. O să dau un save, dar o să dau aici așa. Încercăm să profităm. Sunt mulți bizoni și nu pot să-i omor pe toți unul singur. Nu pot, na, să stea așa cu spatele, gen. Stau acum. Hai, dă-te în pișel lău. Luăm câte unul măcar, știi? Și am făcut un level. Let's go! Ai, brodere, nu fii așa. Ah. Bagă șuncă. Luăm multă carne, 4 bucăți de carne de pe ori asta. Sau 6, ia să văd. 4. Nu muri, brodere. Au. Nice. Ia câte bucăți luăm? 4 bucăți. Băgăm o poțiune de viață. Facem full. Aș da un save, dar să nu moară ăsta, asta e chestia. Și mai unul. Let's go. El vrea să dea în junghiere, tate. Ieși mea acasă. A, păi stă bine ăsta, mâncați, aș pot să iau toți bizonii de aici. Dă-i și în el un pic, domnule. Nu l-a nimerit deloc asta. Nice. Hai sunt niște bestii pe acolo, alea le omor eu după aia. Singur. Hai să omorâm mai întâi, mamă, ce ești mâncați așa curata. E șale. O să-l atace toți. Lăsăm așa să-l atace toți pe el. Dăm un save și Doamne ajută. Toți, bă, toți pe el. Incredibil. Vreau și eu unul singur luăm. Ce sar snapper ăștia, nenorociți. Hai mă, acum toți pe mine au venit. Eu nu cred așa ceva. Nu e bine, nu e bine, un pic fugim. O poțiune. Ah.
nostru nu dă nimic ca damage, deci e praf. Vânătorul nostru e praf. Eu vrea să reziste, mamă, na, ce dau ăștia. Mamă, trebuie să bat unul măcar. Nice. 1v1, ha. Valetate. Mai bagăm o pățune. Mergem să-l ajutăm. Viața e grea așa mare. Ăla-i. Ăla-i, tate. Looks like it. Too bad. But well, if you want to know anything else about hunting, just ask me. Bun. Forță. Buruienile snapperilor. Tank. Tank. Bun, hai să vedem cât avem. Nici nu mai știu la cât am început, deci avem... A, mai avem 18 minute de filmat. Bun, și 20, perfect. Stăm bine, stăm bine. Aș vrea să curăț și pădurea asta de aici, guys. Pentru experiență în plus, bineînțeles. Am spinticături. Hai, brodri. A, nu, vine și celălalt. Vin toți. Nu. Nu se poate una ca asta. Mamă, cu trei odată e greu. Oh my god! Oh my god! Fugi, tate, fugi. Cât vezi cu ochii. Mă, fugi. Incredibil, bro. N-ai nicio șansă cu trei odată. Eu prins trei odată, privea, dați seama. Damage, nu glumă. Nu știu care e ăla cu viața scăzută. Am avut toți viața full. Incredibil. Regenera viața și au venit tot doi. Bă, vreau unul singur. Hai să încercăm cu doi. Poate cu doi merge cât de cât. Merge pe naiba. Merge pe naiba. Na. Ce o șansă, bro. Ce o șansă. No way, bro. Trebuie să luăm câte unul. Nici cu doi măcar nu putem. Hai, așa. Ala-i tata. Unul singur, easy peasy. A, uite ce fac. Băi, ești nebun la cap, ce se întâmplă, brodere, mă bat ăștia așa, așa grav. Ce lag, ce lag, ce lag. Nu mai încerc. Nu mai încerc, e prea, prea OP. Prea OP, spingătoare și nu știu ce lag, ați văzut, 16 FPS-uri aveam. Deci așa un drop frame de la care a ținut câteva secunde bune, deci incredibil. Mai încerc o dată. Mamă, câte zi tare ăștia, frate. Eu nu cred. Când se oprește, atunci parcă timingul ăla. Timingul ăla neasol. Și acolo sunt numai sprintecători în pădurea aia. Folosăm pe mai târziu, nu știu ce să fac. No, o curățăm acum. Ne chinuim un pic, dar nu-i problemă. Save. Hai, nenorocitule, vină încoa. Ăla-i tată. Băgăm o șuncă. Mamă, câți bizoni aici.
Nu prea m-aș băga că vin toți și nu ai șansă. Mai mergem și cu celălalt vânător, mai batem niște bizoni și... Așa de sus în jos vezi exact când atac el. Și când se dai, tu o vezi mult mai bine. Nu știu, așa mi se pare mie. Vedeți? Ăla-i. Ăla-i tătuțul. Vezi distanța mult mai... Ia uite. Da, de sus în jos vede cel mai bine când te lupți. Ești mai acasă. Nu mai avem nici șuncă. S-a terminat și șunca, mai băgăm niște carne de gândac de-asta. Deja am luat din chesturile astea? Nice. Și hai să vedem ce se mai află prin pădurile astea. Știu că e și un troll pe aici, mai mulți troll, și un black troll. Care nu o să-l omorăm acum, bineînțeles. Și aici alt spinticător. Bineînțeles că altul. Mai mulți, nu altul. Nu-i singur. Încerca să dau două bucăți. No way. Ce se bate ăla cu găina? Ia de să-i dau eu bucata. Două, mamă, o găină versus doi. Nasoală treaba aici. Dar de ce au venit amândoi? Nice. Și ultima poțiune o bem acum. Incredibil. Mamă, câți spinticători aici, frate. Wow. Hai să omorâm și pe ăștia. Vreau să luăm carne, două bucăți. Oricum avem o grămadă de carne. Să mai prăjim, să mai facem niște șunculițe, că mai avem puțin și jale. Asta m-a atacat din prima, incredibil. Auci. Bro. Era să mă bată nenorocitul ăsta. Era să mă bată. Ce mai se află pe aici, să vedem. Câți spinticători vom mai avea de merlit. Uite un rinocer. Hai să-l omorâm.
Nice. Bun. Ia să vedem dacă mai avem ceva de melee. Oricum sunt mulți lurcări, o grămadă pe partea alaltă. Uite aici unul. Boabe sălbatice. Și încă un rinocer. Nu, asta e un spinticator. Un spinticator și o grămadă de snapperi. Și foarte multe animale periculoase. Ah, s-a oprit, trebuie să mă dau în spate. O grămadă de experiență pe aici, guys. Foarte, foarte multă experiență. A, și a mai venit, bineînțeles, și celălalt. A venit și frate-su. A venit și vărăsu. Mamă, dacă mă prind ăștia toți trei odată, sunt mort. Dar nu azi. Ba da. M-au prins la înghesuială. M-au prins la înghesuială, nătărăi. Fugi. Fugi, tată, fugi. Bag și o carne. Una singură vreau. Ăla-i. Bă, ești prost la cap. N-ai cum, bro. N-ai cum să faci așa ceva. Da, guys, cred că ne oprim noi îndată aici. Că nu, nu, e prea greu. Prea grea pădurea asta. Prea multe animale. Mai lăsăm și pe episodul următor. Deci sunt incredibil de multe animale. Și sunt mulți lurcă și pe partea aia o să avem ce omorând. Deci ne întoarcem un pic în silă. Nici mai am poțiuni. Nici șuncă nu mai am. Ne întoarcem în Silden, completăm misiunea aia, mergem, învățăm ce avem noi nevoie. Silden, uite aici. Și o să venim oricum mai încolo când o să fim un pic mai puternici, că prea ușor murim, adică ne dă două bucăți mâncați aș gura ta un snapper de asta și ăla am fost. Incredibil de varză. Unii n-ai mă teleportation. Sau să ne spună, să ne aducem niște lemne, nu știu. Parcă. Da, lemne de foc. Here. I've got pelts from the hunters. Great. Give it here. Here's the gold. 1500 gold coins. Take nice. The gold to the hunt. But don't dawdle too long or they will get mad. Aștept să ducem banii vânătorului. Hai să facem acest lucru. Repijianus. Repijanus Chijilianus. Și pe aia vreau să scot modul ăla de blur, să văd. Tot așa se vede blurat în distanță, vedeți, se vede blurul ăla, prea așa. Uite o găină, care să mă omoare. Pare eu simt chestia asta, că o să mă omoare găina asta. Dar nu as. Iepuraș. Domnul Urșcan. I gave your fur crates to Givis. Great. You're really useful. Now give me the gold from Givis. Here you go. 1500 gold coins. An honest man. What do you know?
Here, take your share. Thank you, brother. Have you got anything left for me? For such an honest man? But of course. Opa. I can teach you how. Nice. Dar nu am nevoie momentan. Hai să mergem repede în Gildern. Și să mergem la domnul Torus. Torn, nu Torus. Torn. Domnul Torn. Și să învățăm ceva bombardeiești. Până ăștia se respawnează, snapperește, nu înțeleg. Mamă, cât snapper aici. Se omor, n-am ce face. Ce urez că o să ne apărește. Uite-te, frate, nu pot să nimeresc. Incredibil, fugi, tati! Uși la vânători! Hello, v-am adus ceva. Mamă, când trag toți vânătorii. Știi, nu sunt stare, bro. Nu sunt stare să omoare snapperul ăsta, incredibil. Tot eu trebuie să-l omor. Magicieni de toți. Fii atent, câți pădurari n-au fost în stare să omoare un snapper. De slab. Make me an inexhaustible runner. Oh my god. Most important thing. Don't panic. Like mai rupt. Mai rupt pe skill point-uri. Și uitați-vă acum cât fugim. Uitați-vă și voi. Ăla-i tate. În sfârșit putem să fugim cât vrem noi. Bun, guys. Cam ăsta a fost episodul. Sper că v-a plăcut. Nu uitați acolo un mare, mare like, un subscribe și un share. Iar noi ne auzim în episoadele următoare. Toate cele bune. Respect. Pa, pa. Pa, pa, fratele. Dăm aici un teleportation în Sildan.